Ce ascunde urletul care răsună de mii de ani în Carpați? Adevărul pe care istoria refuză să-l rostească. Adevărul despre daci și lupi a fost ascuns, ridiculizat, cenzurat. Dar simbolurile încă trăiesc, iar cei care ascultă vor auzi din nou urletul străvechi. Dacii nu au dispărut, lupii nu au plecat. Întrebarea este, ești pregătit să-ți amintești? Lupii nu sunt doar animale, sunt entități care păzesc trecerile spre alte lumi. Și dacii știau cum să le acceseze. Sarmizegetusa și celelalte cetăți dacice formează pe hartă o imagine perfectă a constelației Lupus. Coincidență sau mesaj ascuns? ADN-ul dacilor ar fi conținut fragmente ale unei rase stelare uitate. În negura unui timp pe care cronicile l-au uitat, Carpații gemeau sub presiunea gheții vechi de milenii, iar triburile dacilor își ridicaseră sanctuarele de andezit spre cerul palid. În acea epocă, lupul era mai mult decât animal totem. Era liantul dintre carnea muritoare și țesătura nevăzută a lumii. Se spune că atunci când un copil dacic se năștea sub constelația Lupus, moașa stropea pruncul cu un amestec de sevă de tisă și cenușă de os lupesc. Acel ritual, chemarea, lega inima copilului de corul, marele spirit lup. În noaptea respectivă, în adâncul pădurii, o haită răspundea cu un urlet dublu. Jumătate animal, jumătate ecou metalic. Ca și cum pământul însuși ar fi repetat promisiunea. Te voi veghea. Pe platoul unde astăzi veghează Sfinxul din Bucegi, Zamolxis a ridicat un tron de oase de lup, lucind sinistru la lumina făcliilor. Preoții capnobatai știau că tronul era un amplificator. Vibrațiile osoase se acordau cu impulsurile cerebrale ale inițiatului, permițându-i să calce în mintea haitei. Când Zamolxis se așeza, ochii îi se albeau, iar un lup alb gigant pășea din ceață, ca un avatar văzut de toți cei adunați. Putea proiecta conștiința sa pe lună sub formă de mare lup alb. Inițiații îl vedeau în vis și primeau mesaje criptice. Era inițierea supremă. Fiecare conducător dac era crescut împreună cu un pui de lup. Destinele lor erau legate. De asemenea, dracoul dacic simboliza fuziunea cerului, dragonul, cu pământul, lupul. Era o tehnologie spirituală, nu doar armă de război. În noaptea echinocțiului, preoții daci se transformau în ființe hibride, jumătate om, jumătate lup. Când războinicii atacau, vântul năvălea printre fălcile căscate ale lupului, urlând prin corpul textil ca un strigă de dragon, nefiresc, înfiorător, de neuitat. Sunetul în sine era suficient pentru a zgudui armatele invadatoare. Într-o iarnă grea, legiunile romane se pregăteau să asedieze Sarmizegetusa. Atunci, marele preot Vezina a mers singur în Gâtul Codrilor, o deschidere îngustă între stânci. Acolo a săpat în zăpadă un cerc de sare și sânge și a chemat haitele. Legenda spune că a negociat cu 7 suflete de lup nemuritor. Dacă animalele jurau să apere munții, daci vor păstra pentru vecie codul sacru, să nu folosească geamătul lupului pentru a subjuga alte popoare. 7 umbre cenușii au acceptat, iar în noaptea următoare soldații romei au întâlnit, sau așa șopteau supraviețuitorii, ochi aurii, mulți, strălucind din întuneric până când teama a frânt coeziunea cohortelor. Preoții au gravat jurământul pe plăci de smarald fumuriu, singura piatră capabilă, spuneau ei, să înmagazineze urletul de dincolo. În fiecare secol, la echinocțiul de toamnă, plăcile erau citite în șoaptă în mijlocul cercului de coloane de la sanctuarul solar. Vibrațiile smaraldului activau un bâzâit abia perceptibil, iar lupii din toți Carpații răspundeau unui cor tainic, confirmând că pactul rezistă. Când Decebal s-a sinucis, unii preoți de disperare au încercat să rupă codul și să mânuiască geamătul suprem, ca armă împotriva Romei. Ceremonia a dat greș. 7 preoți au fost sfâșiați de proprii lupi, iar în aer a rămas un singur strigăt aspru, ce a crăpat crucea solară de piatră. De atunci se zice că blestemul geamătului încă pândește. Oricine încearcă să-și subjuge frații chemând lupii pentru câștig lumeasc, va plăti cu rațiunea. Secole mai târziu, cruciați, turci, Habsburgi au încercat să dezlege misterul. Niciunul n-a reușit. Vaticanul ar fi trimis călugări criptografi, iar NKVD-ul ar fi săpat galerii prin retezat. Dar ori de câte ori se forța intrarea în peștera Smaraldului, aerul se răcea brusc, aparatele cedau, iar undeva, pe creastă, se auzea din nou urletul dublu.
manuscrise de sub Sarmizegetusa, pomenesc un anacronism tulburător. Când turnurile de sticlă vor umbri apele Dunării și corăbii de fier vor zbura peste nori, lupul alb va chema iarăși pe cei al căror sânge știe să vibreze. Și vor auzi numai cei cu suflet de copil și curaj de rege. Unii cred că această frază este profeția unui reset ecologic spiritual. Lupii sacri vor rezista poluării, betonului, rețelelor tehnologice și vor chema pe descendenții dacilor pentru a restabili echilibrul. Legătura ocultă dintre daci și lupii sacri nu este simplă mitologie. Este un pact vibrațional, un contract între specii, menit să garanteze că puterea nu devine tiranie. Cât timp se mai aude prin păduri urletul dublu, animal și pământ, pactul trăiește, iar cei ce vor să-l frângă vor afla că în Carpați pietrele au memorie, iar lupii conștiință. Poate într-o noapte cu lună plină vei auzi și tu chemarea, atunci să-ți amintești jurământul din smarald. Nu stăpân lupul, ci lasă-l să-ți fie o oglindă.